Căldură mare monșer, vorba lui Caragiale. Așa că, fiind cald, m-am hotărât să fac o salată răcoroasă rapidă, fără carne, fără pâine. Am luat ceapa, am tăiat-o julien, roșiile din grădină, mango, pătrunjelul din grădină, am pus și un avocado, bineînțeles, și ardei roșu, am spălat și rucola pentru că am avut și rucola, le-am amestecat, le-am pus toate într-un bol, am pus dressingul format din ulei de măsline, sare celtică și lămâie și, bineînțeles, nuci. Ce poate să fie mai bun de atât? Sănătos! Poftă bună și la voi! Căldură mare monșer, vorba lui Caragiale. Așa că, fiind cald, m-am hotărât să fac o salată răcoroasă rapidă, fără carne, fără pâine. Am luat ceapa, am tăiat-o julien, roșiile din grădină, mango, pătrunjelul din grădină, am pus și un avocado, bineînțeles, și ardei roșu, am spălat și rucola pentru că am avut și rucola, le-am amestecat, le-am pus toate într-un bol, am pus dressingul format din ulei de măsline, sare